Salut! Bine ați venit la Alchimic, canalul dedicat fotografiei analog și alternative. Astăzi o să vorbim despre 5 motive pentru care ne plac mai mult rangefinderele decât SLR-urile. Motivul numărul 1 este felul în care se vizează prin rangefinder. Pare un pic paradoxal pentru că SLR-urile au fost introduse în anii 70 ca un progres față de rangefindere, în sensul că urma de data asta prin vizor, să vezi exact ce urmează să fotografiezi, să vezi exact ce intră prin obiectiv. Practic, lumina intră prin obiectiv, lovește o oglindă, aflată la 45 de grade, de unde își denumirea Single Lens Reflex. Reflex are o oglindă. Și oglinda trimite imaginea către o prismă care o răstoarnă și o arată în vizor. Prin urmare, tu vezi exact ce urmează să fotografiezi. Problema este că vezi ce urmează să fotografiezi, dar nu vezi ce fotografiezi, pentru că la SLR, în momentul în care apeși pe declanșator, oglinda se ridică și vizorul se face negru. Prin urmare, orice fotografie făcută cu SLR-ul sau cu DSLR-ul, în realitate nu ai văzut-o niciodată pe vizor. Nu o vezi decât în fotografie. La rangefinder, unde vizarea se face pe lângă obiectiv, în momentul declanșării, imaginea nu este afectată de absolut deloc de declanșare și vezi exact momentul, cum au fost așezate elementele, mai ales dacă tragi cu blitz, se vede foarte, foarte bine exact fotografia cum o să arate pe film. În plus, tot legat de vizare, rangefinderele au vizorul mai mare decât câmpul vizual și poți urmări elemente care intră accidental în vizor înainte să intre, unde la SLR, dacă îți intră ceva sau cineva în cadru, nu ai să vezi decât în momentul în care developezi. Asta este un mare avantaj al rangefinderilor. Legat de vizare există și un mic dezavantaj, faptul că există așa numită eroare de paralaxă, și anume dacă subiectul fotografiat de tine este foarte apropiat, decalajul între obiectiv și fereastră va crea un decalaj de încadrare. Însă, cele mai multe camerele moderne au o corectură de paralaxă, în momentul în care ajustezi focusul, liniile de cadru se deplasează și ele în vizor. Al doilea motiv pentru care ne plac foarte mult rangefinderele este că sunt foarte mici. În exemplele aduse de mine, poate nu e atât de relevant, pentru că și ăsta este un SLR foarte, foarte mic și cochet și cu un obiectiv normal. Însă, dacă vorbim de marea parte a SLR-elor și marea parte a rangefinderilor, rangefinderele sunt mult mai mici, iar obiectivele în special sunt mult mai mici, mai ales dacă vorbim de supraangulare. Când vorbim de un kit întreg, un aparat cu 2-3 obiective, deja diferența este enormă între mărimea în cât trebuie să cari cu un rangefinder și cât trebuie să cari cu un SLR. Al treilea motiv pentru care ne plac mai mult rangefinderele este că sunt foarte silențioase. Declanșarea unui rangefinder este doar zgomotul făcut de obturator. În cazul acestuia sovietic e chiar un pic mai accentuat decât în cazul rangefinderului mai de calitate. În schimb, la SLR, întotdeauna zgomotul produs de oglinda care lovește tavanul este mult mai accentuat. Și sunt situații în care nu vrei să fii observat sau ești la un spectacol sau într-o biserică, situații în care nu ai vrea să se audă atât de tare de fiecare dată când declanșezi. Legat tot de felul în care se declanșează, faptul că la rangefinder nu există o oglindă care să baleeze în sus, ele sunt de fapt originalele mirrorless, îți permite să folosești timp mai lungi de expunere, fără trepied și cu riscul mai mic de a avea imagini mișcate. Dacă mâna este foarte stabilă, ești sprijinit pe ceva sau ai mâna foarte stabilă, poți folosi expuneri de o secundă, o jumătate de secundă cu succes și chiar am făcut-o
Vă invit să vă uitați la film despre 5 motive pentru care să tragi pe filmul 2020, unde arăt câteva exemple de filme trase la o secundă sau la o jumătate de secundă din mână cu un rangefinder. Pe când la SLR, din cauza vibrațiilor induse de oglinda care lovește tavanul, nu poți coborî cu expunerea sub 1/30 dintr-o secundă la un obiectiv normal. Al cincilea motiv pentru care ne plac rangefinderele a fost un pic atins atunci când am vorbit de mărimea obiectivelor, și anume faptul că în cazul SLR-urilor folosirea oricărui obiectiv cu o focală de sub 50 de mm, deci chiar de la 35 de mm, 28, 21 și mai deschise de atât, apare așa numita deformare pernă, unde imaginea apare un pic bombată. În cazul rangefinderului există obiective de 35 de mm care sunt perfect drepte geometric. Chiar eu folosesc Biogon de la Zeiss, care este un obiectiv fantastic și care corectează perfect perspectiva, nu există niciun fel de deformare. Dar chiar și la obiective foarte deschise, cum este 21, chiar 14 mm de la Voigtlander pe care l-am testat pe full frame, chiar dacă imaginea este deformată din punct de vedere al perspectivei, pentru că este forțată perspectiva, nu apare niciun fel de deformare rotundă în care forma obiectelor să fie schimbată în modul acesta. Ca să fim corecți, ar trebui să spunem și care sunt principalele dezavantaje ale folosirii rangefinderilor. Primul l-am antamat un pic mai devreme când am spus de eroarea de paralaxă, dar acesta nu-l văd un mare dezavantaj, pentru că genul ăsta de aparate nu sunt neapărat folosite în studio, fotografii de studio sau de portret, ci mai mult documentare, stradă, călătorie, unde situațiile în care să fii încurcat de eroare de paralaxă sunt mult mai puține. Cel mai mare dezavantaj în momentul în care am început să folosesc rangefinder este faptul că dacă ești obișnuit cu SLR, riști să tragi câteva cadre sau poate chiar un film întreg cu capacul pus pe obiectiv. Pentru că vizând pe lângă obiectiv, nu o să observi faptul că obiectivul este obturat de capac și în modul ăsta poți să-ți strici și mai multe cadre. Ceea ce am făcut eu este o soluție foarte simplă, nu mai folosesc capace decât dacă transport camera. Dacă am scos-o să fac poze, capacul e primul care dispare de pe cameră. Și în felul ăsta nu mai am alte griji. Alt dezavantaj, dar care este tot un dezavantaj mai mult pentru fotografii care preferă lucru în studio, este sincronizarea cu blitzul, care nu se poate face la timp foarte mici. Sincronizarea cu blitzul la rangefinder este undeva în jur de 1/30, 1/50 dintr-o secundă. Însă, în practică, chiar dacă am folosit de foarte multe ori blitzul în combinație cu rangefinder, n-am considerat asta fiind o limitare, pentru că eu cum prefer un timp mai lung de expunere, chiar dacă folosesc blitz, pentru a obține un pic și din lumina ambientală. Acesta a fost filmul despre cele 5 motive pentru care iubim rangefinderele. Sper că v-am făcut curioși dacă n-ați încercat niciodată un rangefinder. Și dacă aveți întrebări sau comentarii, folosiți secțiunea de mai jos. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru și vă doresc o zi splendidă.